Școala gimnazială Nicolae Bălcescu din cartierul Malu Roșu are un amfiteatru dărăpânat, tristă relicvă din vremuri de mult apuse. Aceeași școală are însă cadre didactice inimoase și inventive și elevi asemenea, care s-au săturat ca festivitățile de început de an și alte acțiuni să se desfășoare în acest spațiu. Împreună cu părinții au pus piciorul în prag și sunt deciși să schimbe fața amfiteatrului. Ei au organizat un târg cu obiecte decorative realizate de copii și vor ca banii obținuți din vânzarea acestor articole să-i folosească pentru reabilitarea amfiteatrului. Suntem în săptămâna școală altfel, cu ajutorul părinților și la propunerea acestora am organizat această săptămână în acest mod. Am început prima zi cu un târg. În decursul anului vrem să facem 3 târguri în care să adunăm fonduri pentru reabilitarea amfiteatrului, care este o emblemă a școlii noastre. Amfiteatrul trebuie reabilitat și vrem să-l folosim în scopuri educative, atât la lecții, cât și la activitățile extrașcolare. Ideea de a reamenaja, reabilita amfiteatrul a fost așa un... A venit de la ambele părți în același timp și un părinte a spus o vorbă și noi ne-am dat seama că este ceva ce trebuie făcut și așa împreună am lucrat și am realizat prima etapă, mai urmează 2 etape de Crăciun și de Mărțișor. În cadrul activității Lume, Lume, Hai la Târg au fost organizate și diverse jocuri. Participanții au plătit sume modice la înscriere, iar banii au fost adunați în urne special amenajate și vor avea aceeași destinație. Elevii s-au implicat cu tot sufletul în acțiune și sunt deciși să-și îndeplinească visul. Avem mai multe brățări cu mai multe culori, copiii vin, își aleg culori și cei mai mici care nu știu să facă, îi ajutăm noi, doar trebuie să ne spună ce culori le plac și le facem. Trebuie să ne dea o sumă de bani ca să ajutăm acest amfiteatru să îl renovăm. Am făcut niște desene pentru a strânge bani pentru amfiteatru, să-l renovăm, să fie mai nou. Fiecare dintre noi am făcut desene, le vindem și strângem bănuții și amenajăm amfiteatrul școlii. Școala Nicolae Bălcescu are 15 clase la învățământul primar și 12 la învățământul gimnazial.